Pastila 25. Pentru a scăpa de iluzii, pentru a vedea adevărul, pentru a face acțiunile care cu adevărat îți oferă sănătate, succes și fericire. Dacă vrem cu adevărat să înțelegem de ce scopurile noastre nu devin realitate, sau mai bine spus încă o cauză, de ce scopurile noastre nu devin realitate, da? Nu trebuie să inventăm termeni noi, ci să înțelegem natura plăcerii. Adică încă un factor de ce nu se întâmplă scopurile noastre. Pentru aceasta, o să vorbim din nou despre maimuțe. De data aceasta vom vorbi despre maimuțele testate. Sau mai degrabă spus maimuțele care distrau pe profesorul Wolfram Schultz de la Universitatea din Cambridge. Viziunea tradițională a plăcerii este aceasta. Dacă doriți plăcere, satisfaceți una dintre nevoi. Nevoie, acțiune, plăcere. Pare destul de evident că primim plăcere de la mâncare delicioasă sau de la apă rece într-o zi fierbinte. Sau, de exemplu, de la sex. Într-un fel, acest lucru este adevărat, dar nu chiar până la capăt. Reacția voastră trebuie să fie acum: cum? Wow! De fapt, nu corpul nostru primește plăcere, dar creierul nostru. Și creierul nu poate mânca sau bea. Și de fapt nici sex nu poate face, într-un anumit sens. În procesele corespunzătoare este implicat corpul. Dar iată, plăcerea pe care o trăim este produsă de creierul nostru. Diferența pare a fi banală, dar ea este fundamentală. De fapt, experimentul lui Schultz demonstrează anume acest lucru. Wolfram Schultz a implantat senzori speciali în creierul maimuței. În acele zone care sunt responsabile de producerea de dopamină, hormonul plăcerii. Apoi, maimuței i s-a oferit o sarcină simplă. Ea privea la ecranul monitorului, unde apăreau figuri de diferite forme. Apasarea manetei la o anumită combinație de figuri aducea la faptul că o porție de suc de struguri era injectată în gura maimuței. Nu este greu să înveți maimuțele un astfel de truc. Și de dragul sucului de struguri, acestea sunt gata să stea în fața monitorului chiar și o veșnicie. Schultz, de fapt, încerca să înțeleagă cum se comportă celulele creierului maimuței, responsabile de producerea dopaminei. Iată, îndeplinește, da? Maimuța sarcină. Vede combinația corectă. Trage de manetă. Sucul de struguri îi intră în gură. S-ar părea că este timp potrivit ca creierul să împuște cu dopamină din toate tunurile. Corect? Dar nu. Dopamina este eliberată de celule nu atunci când maimuța primește suc, dar atunci, atenție, când a văzut pe monitor combinația corectă de figuri. De fapt, plăcerea pe care o trăiește maimuța nu este fiziologică, de la suc, dar intelectuală, din conștientizarea că va fi suc. De îndată ce și-a dat seama, s-a gândit și a înțeles că acum va primi suc, gata, inima plină de bucurie. Dopamină curge peste margini. Când sucul curge cu adevărat în gură, adică în gura maimuței, de ce să te bucuri? Ea știa deja că totul va fi. Cunoaștem sau nu, da? Sau cunoaștem sau pipăim natura plăcerii. Cum plăcerea ne afectează realizarea scopurilor?
mulți oameni nici nu ajung la realizarea scopului. Doar înțelegerea că poate să-și permită, da? Înțelegerea că poate să obțină ceva. Doar înțelegerea îi oferă creierul de în sânge dopamină, el primește plăcere și el deja nu are nevoie să facă acțiunea ca să-l obțină. Și mulți rămân aici, deoarece nu înțeleg cum are loc, da? Sau cum se întâmplă plăcerea în noi. Aceasta este pastila despre plăcere sau iluzia despre plăcere. Sau adevărul despre plăcere. Adică noi am descompus o iluzie și am prezentat adevărul despre plăcere.